pe care știți că se derulează la nivelul școlii. Tema de astăzi este intitulată Televizorul și internetul, prieteni sau dușmani? Cu semn de întrebare, va trebui să decidem până la sfârșit dacă este așa sau nu. În primul rând, aș vrea să mulțumesc celor 20 de elevi care au răspuns destul de prompt la chestionarul pe care l-am aplicat în luna decembrie. Este un chestionar care se aplică la nivelul parteneriatului, deci fiecare țară aplică la 20 de elevi, se centralizează rezultatele, iar rezultatele vor fi publicate într-o broșură care va fi realizată la următoarea reuniune de proiect din Letonia, în februarie anul acesta. Vă mulțumesc pentru promptitudinea care ați răspuns. Voiam să vă întreb dacă știți că există o zi mondială a televiziunii. A fost proclamată în 1996. Televiziunea fiind considerată cel mai popular mijloc de informare în masă. Deci, asta era pe 21 noiembrie. 21 noiembrie este ziua mondială a televiziunii. Ultima întrebare, și aici mi s-a părut că ați fost un pic sincer sau nesincer sau poate un pic nehotărâți. Ați fost întrebați dacă ați putea trăi fără televizor și calculator o săptămână. Da. 13 au răspuns da. Mie mi s-a părut un număr destul de... un rezultat destul de bun. Unul a spus nu, categoric. Poate să ne spună cine este? Pot să spun un beneficiu. Anul trecut, când am rămas 3 luni fără internet, am mers la Olimpiadă, la istorie. Jurnalista a dat adresa casei unde se afla caiul. Deși, poate, ar fi fost spre binele lui să părăsească acea activitate pe care o practica, consider că o promisiune, odată ce este făcută, trebuie ținută până în ultimul moment. De ce și-ar fi ținut promisiunea când este un anonimic? Adică nu e ca și cum s-ar cunoaște de veșnicie și... Poți să mai spui ceva? Stai puțin, pentru că poți să spui multe, Diana. Asta e clar. Noi încercăm să scoatem de la voi, din aceste scurte reflexii ale voastre, după cum constatați, avantaje și dezavantaje ale utilizării internetului, da, în fiecare zi din viață. Da? Deci, dacă e posibil să ajungem în zona asta, nu neapărat în beneficiile sau pericolele internetului, da? A fi consumator de internet, ce avantaje și ce dezavantaje. Acolo un film, n-ați remarcat-o. Probabil că veți fi beneficiarii unor carduri. O să fiți mai atenți. Și care a fost contextul? Păi ea a vorbit pe mai multe site de socializare cu soția și bărbatul juca anumite jocuri și tot băgau bani și așa au băgat și anumite date pe poze și cineva s-a folosit de ele și le-a vorbit cu ele. Dar nu dacă e posibilitatea de a fi extorcat, nu știu cum să zic altfel, de fraudă. Da. Frauda are multe conotații și multe. Așa. Credeți că situațiile prezentate în film exagerează realitatea? Nu. Care credeți care dintre ele credeți că ar fi exagerat realitatea? Poate când s-a strâns și pe ea. Nu e adevărat. În America e o adevărată problemă cu distribuțiunea din cauza hărțuirii și nu numai hărțuire online, dar și
Și hărțuirea online nu mai e problemă, pentru că toată lumea își permite să zică orice, pentru că crede că nu o să fie găsită, că ești în spatele unui computer și ștergi imediat o legătură. Consider asta un avantaj? Nu un dezavantaj. Dar nu pot nici să crezi 100% că nu există dacă nu ești pe Facebook. Mama mea nu e pe Facebook, tatăl meu nu e pe Facebook. Ei există în viața mea. Nu trebuie să existe în viața tuturor. Trebuie să existe în viața celor care, de fapt, trebuie să se bucure de ei, știți? Dar, normal că nu trebuie privit ceea ce a spus Gartner ad literam. El vrea să spună că într-o lume globalizată, Da. într-o lume în care noi, adulții, le-am dat aceste instrumente, copiilor noștri, nepoților noștri, nu le mai putem lua înapoi, pururi. Deci ele sunt acolo, treaba este dacă reușim, de când le dăm, să ne ducem mai mult în zona asta cu ele decât în zona asta. Dar serviciul ne captează, ne fură și atunci voi sunteți foarte mult singuri și sunteți consumatori sau consumați, ia să vedem. Da, este un creștin, dar asta nu înseamnă că în această sală nu sunt elevi care sunt creștini sau nu neapărat. Este o opțiune, cum să spun, primordială pentru unii sau neesențială pentru alții și nu este scopul discuției de astăzi. În primul rând este clar că este un om citit, un om educat, care s-a informat, care a cercetat și care vine și transmite lucruri în diverse contexte. Îl ascultăm deocamdată pentru un prim moment. E prea tare? Spuneți așa, că citez subtitlul unei cărți. De ce nu mai vrem să ne desprindem de televizor? De ce nu mai vrem? Apare un fel de dependență. De la dependența minimă pe care o starea simțimă pe termen scurt, apare o dependență de emoțiile pe care se furnizează. Noi nu mai avem subiecte în afară. Sau oamenii au ajuns că nu mai știu ce să vă discute. Se uită la televizor, se numește efectul de agenda. Și caută subiecte. Am mers o dată cu mama la un spital în București și vorbeau de Elodia. Eu nu știam cine este Elodia și povestea o bătrână toată povestea dramatic și zic, mamă, vezi, săraca femeie ce a pățit, ce s-a întâmplat, dacă eu nu stăteam în țară și nu știam absolut nimic. Eram uimit de dramă și până mai că mi-a început să se ia de ea, filma ea așa, și asta nu vrem și aici ne nebuniți cu prostiile astea. Oamenii săraci nu mai au ce să discute, nu mai au subiecte. Vedeți, comunicarea umană se răcește foarte mult. Nu te uiți la televizor, dar deosebești lumea, să zic, la televizorul sau de lumea, de viața ta reală. Tu ai nevoie să trăiești propria viață. Devin foarte dependenți de lucrurile astea, devin dependenți de știri. De exemplu, știrile extrem de agresive dau dependență rapid, pentru că mintea ta este atentă, este un șoc emoțional puternic, apare și desensibilizarea, n-ai nevoie de emoții mai puternice. Ce vreți să comentați? Pentru că ăsta vreau să fie mesajul de final, pentru că proiectul ăsta vorbește despre viață sănătoasă. Și fie că v-am învățat în diverse momente cum să gătiți mai sănătoși, ce să mâncați, ce să nu mâncați, ce să consumați, de ce să nu consumați, da? În definitiv suntem ceea ce mâncăm, da? Suntem și materie, da? Și suntem și multe alte lucruri, da? În afară de materie. O lăsăm tot pe Bianca, mai vrea cineva să spună lucruri? Cu ce a rămas din ce a transmis el acum? Trebuie să creăm o armonie între viața virtuală și viața reală. Adică eu, spre exemplu, vara și când este frumos afară și când, mai ales și cu doamna de sport, când facem activități, de exemplu, luni am mers la patinoar și 2 ore după școală ne-am petrecut pe patinoar. Ceea ce a fost un lucru foarte bun și antrenant, să zic așa, și mie îmi place foarte mult chestia. Mișcarea este esențială. Nu numai pentru că, vezi, Doamne, faci mișcare ca să arăți bine, Da, exact. ci pentru că, iată, este foarte important pentru creier. Da? Și chiar, deci oricând am timp la Facebook sau calculator sau așa pentru, nu știu, o ieșire, o gură de aer proaspăt sau o plimbare sau tot așa, de exemplu, să mă văd cu prietena mea, să discutăm anumite lucruri și anumite probleme. Adică eu pot trăi și fără. Nu pe Messenger, nu pe Skype, ci Nu, face-to-face. da. Altceva, cine ne mai spune? Când am pomenit de partea cu învățământul. Dar spune, ce să-i facă? A spus că profesorii nu trebuie să bage cu furca în creier informație elevilor. Sunt de aceeași părere. Trebuie să avem informații
informații elementare, să știm despre istoria noastră, despre istoria altor state, dar într-o anumită limită. V-am și spus, trebuie să ne dezvoltăm creierul, nu trebuie să fim niște roboți care știm tot. Trebuie să știm Bun, și ce vrei să ne transmiți? Și ce vrei să ne transmiți? Fii mai prosar. Să dezvoltăm creativitatea și să nu mai intrăm în orice detaliu. Dă-mi exemplu de un context pe care noi, profii, am putea să-l avem mai des în atenție. Da, practic. Adică? La Chile, de exemplu, să zi să demonstreze ceea ce facem. Exact. Să mergi în laborator. Exact. Tot duce mai departe. Funcționează într-un sistem care vine din comunism, mult pe așa trebuie. Din păcate, așa am crescut. Deci, mentalul nostru nu este similar cu mentalul unuia care s-a născut într-o familie de englezi și care acolo s-au născut și părinții și bunicii lui și el acolo s-a născut nici vorbă să funcționă la fel. Deci, pentru el lucrurile nu sunt la fel. Am ajuns la partea cu mesajul și prima.